Salutare, ce faceți din sus? Astăzi o să jucăm iarăși de escapist. Și azi vreau să scap din Jungle Compound. Deci avem plan, avem tot ce ne trebuie. Speedrun. Pac. Bă, îmi vreau să dau rage la jocul ăsta. Deci mă bat amândoi, deci nu mă lasă în pace. Tot dau load ca prostul. Hai că l-am liniștit. Pe unde era acolo? Nu se iau niște linguri. Știu eu de ce. Toate lingurile din cantină le iau. Nu știu. Aici am eu ce întreb. Hai să săpăm. O nevoie de număr pe care am mai încercat toată și n-a ajuns lopata. Că nu mi-a ajuns să sar toată groapa asta. Și vedeați, am luat toate lingurile. Da, hai să ne luăm 6. Deci o să avem nevoie de ele. Ok, vedeți cât de mare e lopata? Vedeți? Uite, să-mi iau și ăla. Ok, mai încercăm o dată. Ok, o să-mi iau și arma aia. Bine, o să-mi iau și Nox ăla ce-o fi. Ca să-mi să bat polițiștii. Cu el. Hai să mergem să luăm lingurile. Nu vezi nimic. Din greșeală am apăsat-o. Ei, ventul e sfânt. Bă, ce neală las-o. Pune aici. Și așa lopata. Și acum de aici sapă. Hai sapă. Dar las-o, bă, pana mutii. Spawnez ca turbatul. Sapă.
Ok. Stai. De asta am luat eu arma. Vedeți? ID paper. Signet paper. Vreau să scadă sub ceva. Ia să mergem. Mamă. De asta nu-mi place mie, că tot trebuie să fac aia. Vedeți? ID paper, please. Have a good day. Nu mai am nicio zi bună. Deja am făcut ziua mea bună. What the fuck? Ah, eu sunt polițist. Asta n-am mai văzut-o. Ce? Că parcă zicea că eu eram unul dintre polițiști. O să ne vedem. Glumeam, bă, nu închid acum episodul. Sam Pecco. Hai să mă bag. Hai să vedem și închisoarea asta, să vedem cum e. Deja știu, dar na. Nu mai dau nume, las. La ultima închisoare dau nume. Ok, și eu să trezesc la 8 dimineața. Liam, deja o să-mi dușman. N-are opinie. Am nevoie de rangă. Aici chiar am nevoie de rangă. Și vreau să știu unde zice unde sunt joburile. Eu am nevoie de jobul ăsta. De jobul ăla eu am nevoie. Uite ce stai aici jos ăsta. Ok, outfit making Carl. Carl de să-l bat pe Carl. Uite, asta e Carl. Ca să-și țin minte. Ok, deci eu de să mă ocup de Carl. M-am prezentat aici. Și acum vreau să mă să-i caut pe ăștia. Face că nu mai sunt nici ca polițiști, adică pot să caut fără nimic, nici nu mai trebuie. Ok, deci am nevoie de file, da, bucata de fier, nu mai am nevoie nicio cheie, doar foto. Deci nici nu ai nevoie de cheie, ai nevoie doar de, cum zice, mamă, câte bucăți are și rope. Rope o să ne trebuiască în închisoarea atoare. Mamă, inteligență de sac foarte multă. Cred că o să stau să fac inteligență și o să farmez multă. 80 ca să am lopez de 3. Bine, fii pregătit. Unde e Carl? Carl. Hai, bro. De să-ți pe ăsta reținut mult timp. Deci pe tipul ăsta aici de să-l țin reținut. Nu mai trebuie să stau să-l bate polițiștii, pentru că aici nu sunt polițiști. Deci închisoarea asta te poți bate cu câți oameni vrei, frate. Și că pe Carl o să-l țin eu reținut. Îl țin reținut ca să-i fur jobul. De jobul ăla am nevoie să scap.
Și să vedeți că aici nu trebuie să te duci pe lângă gard, că dacă te vede mașina te-o rupt. Și am nevoie de târnăcop de 3. Târnăcop de 3 și târnăcop de 3, simplu să face. Dacă vrei să-l upgradezi, ai nevoie de... Nu. Dacă vrei să-l upgradezi, îți trebuie o bucată de len, târnăcopul și roll duct tape și gata, l-ai upgradat. Acum pe asta nu mai știu cât, cred că până la 13 ține. Nu știu cât ține. Măclanes. Încă clane. O, da, până la 13. Oricum jobul ăla e super ușor și te plătește bine. Nu te plătește bine, dar e jobul esențial care ai nevoie. Aici trebuie bani. Aici trebuie bani pentru... Am nevoie de bani, am nevoie doar de un crowbar, atâta. Și gata. Len. Len nu mai pot găsi, dar da, mai cumpăr. Și pe aici umblă mașina aia. Mașina asta pe aici, dacă te vede în costum de gardian, tot te arestează. De asta nu trebuie să te vadă aici. M-a dat afară, nu-mi pasă, mă duc să-mi iau jobul. Mă duc să-mi iau jobul. Job. Pam! Outfit making. Yay! Bă, stai că am astea la mine. Bă, fiți-ar familia ta! Îți pun 2. Yes! Oh! Ha, stai că mă la polițiști. Asta ce are el? Să-l fură. Să-l fur după. Pe care l-o spart. Pe care l-o spart. Ok. N-are nimic asta. Carl n-are nimic la el. Ok, să facem un marker sheet handle. Deja avem prima sapă. Cum să spune? Prima sapă, prima lopată. Nici am început bine și noi deja avem lopată. Nu știu să joc jocul ăsta. Și acum avem acces aici. Unde va trebui să spargem. Am nevoie de încă un roll of duct tape și un magazine ca să fac poster. O să am mult de săpat în închisoarea asta. Mult și e bine. Mâine cred că spart peretele. Să pun asta acolo. E bine, cam doar ce să văd. Dacă v-a plăcut, nu uitați să butonul de like, subscribe și la abonați. Subscribe și să clopoțelul dacă mai vreți ca să mă susțineți. Și când o să fac un episod nou, o să vă dea notificare YouTube-ul. Așa că, ceau băiați și fete!